nou episod. Astăzi, din nou alături cu Magic Capybara. Deci, astăzi continuăm seria cu meciuri bombă. Astăzi vom face din Superligă FCSB cu Universitatea Craiova. Scrieți în comentarii cu cine țineți. Dacă nu știți, meciul normal din viața reală s-a terminat 3-1, nu Magic Capybara. Cât s-a terminat? 3-1. Da, 3-1. Așa că astăzi îl vom face și noi pe FIFA. Dacă vă place seria, nu uitați să rupeți butonașul de like și de subscribe. Și fără să mai stăm la comentarii, hai să începem! Hai să-l invităm frumușel pe Magic Capybara, care este Universitatea Craiova 1948. De ce a zi tu, Magic Capybara? Se termină tot 3-1 meciul, dar 3-1 pentru mine. Vai, eu zic că... Aololo. Bine, îmi retrag cuvintele. Fraților, o să fie jale. O să fie jale pe pârjoale. Mi-am mai upgradat și o echipă acasă, zic așa. Mi-am mai pus jucători mai buni. Dar totuși am o echipă mult mai slabă decât Gigel ăsta. Decât Capybara. Capybara. Like. Dați like. Dați like ca să câștige FCSB. Au. Vrei, a durut. Rivaldinho. Ete, frate. Ce-a încercat șobolanul. O dă doi în aut. E banul. Păi vezi, mă. Davies, fă naibii ceva. Ia, da, am început în forță, ce să zic. Ce părere ai, Capybara? Bună, da, cred și eu că bună. Chiar cred că e bună. Da, eu cred că e bună pentru tine. Golasso. Golasso, moment. Bă, fierai tu să fii dișobolan. Ronaldinho. Bine, cred că o să se termine 3-1 pentru Craiova aici. Nu ca în viața reală 3-1 pentru FCSB. Cred că 10. Lasă. N-are mama nevoie de 10. Șobolan. Vrei. Ia uitați-vă, mă. Ăsta dă pase numai pe sus. Firai tu să fii. Ia vezi-l pe al meu. Încercă să dea șut dicolo. Messi! Like dacă vreți să-l vedeți pe Messi la FCSB. Pentru că tocmai l-ați văzut. Messi tocmai ce s-a transferat la FCSB. Magic. Ce faci, mă, Gigel? Hakimi. Nu cred. Am dat-o la Craiova. Zboară puiule. Au! Da. Fraților, avem nevoie de suportul vostru. De fapt, eu am nevoie. Trebuie să dați like și subscribe în următoarele 3 secunde ca să am noroc. 3, 2, 1, like și subscribe. Nu vreau să pierd. Dar asta o să se întâmple. Da, eu am impresia că o să fie 3-0.
Nu 3-1. Eu zic că 5-0. Da, se poate și 5-0, nu. N-ar fi ceva care să mă uimească. Cu cât? Bă! Aololololo, Lele. Ochoa. Oșa. Conișoa. Conișoa. Cioa. Sobolanus. Da. Simt că turbez. Intră Ronaldinho. Aolo. Ronaldinho versus Ronaldinho. Magic Capybara, ți-aș cere o părere de jucător mai bun ca mine. Din câte se pare că aș face un lucru bun să mi-l iau pe Ronaldo Araujo de 111. Da. Deși nu, că oricum o să se dea reset și n-ai ce să faci cu el. Messi! Tocmai l-ați văzut pe Messi la FCSB, oameni buni. Magic. Bine, puteam să dau șut direct. Da, am dat pasă din greșeală. Mă rog, atâta timp cât e gol nu mă mai interesează. Rivaldo. Ronaldo. Bă, cam fault. Nu, dar zic de la market să-mi iau Capibaro. Capibară ce ești. Nu merită. Cum l-ai luat și tu. Tot ăla același. Nu merită. Fraților, acum Capibara asta trage de timp. Pe pariu. Camaro! S-a dus Camaro. Aololo. Dar tu de când îl ai pe Marquinhos? Cu săptămâni. Mai bine, ai luat și galben pe el. Da, și cam atât a fost și cu meciul. 3-1. Nice. Da, se pare că s-a inversat scorul, ca să zic așa. În realitate a fost 3-1 pentru Steaua și aici a fost 3-1 pentru Craiova, oameni buni. Magic. Cam atât a fost și cu videoclipul de astăzi și cu meciul bombă. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți să continue seria, nu uitați să rupeți butonul de like și de subscribe și ne revedem în videoclipul următor și când o să se mai poată o să mai filmăm și cu Magic Capybara, pentru că am înțeles că o să aibă puțintică treabă mai foarte multă în următoarele zile, așa că o să ne auzim doar noi, fraților, de la un Geometry Dash și cu 12 la câte. Așa că nu uitați să rupeți butonul de like și de subscribe și ne revedem în videoclipul următor. Și pa!